Pentru noi în dimineața asta este certitudine și în momentul în care am pregătit materialul acesta era pentru un auditoriu un pic diferit în sensul în care erau mulți tineri pentru care revenirea lui Hristos nu era o certitudine. Dar cred că Dumnezeu poate să ne îmbărbăteze și pe noi în dimineața asta. Vreau să vorbim despre certitudine și vreau să vorbim despre faptul că întoarcerea Domnului nostru Iisus Hristos este sigură. Atât de sigură ca taxele și impozitele care trebuie să le plătim noi. De ele nu scăpăm. Dragilor, textul pe care vreau să-l citim înainte de a intra în text și v-aș ruga să ne ridicăm în picioare în semn de respect, este de la Evanghelia după Matei, din capitolul 24, începând cu versetul 1, la ieșirea din templu, pe când mergea Iisus, ucenicii lui s-au apropiat de el ca să-i arate clădirea templului. Dar Iisus le-a zis, vedeți voi toate aceste lucruri. Adevărat vă spun că nu va rămâne aici piatră peste piatră care să nu fie dărâmată. El a șezut jos pe muntele măslinilor și ucenicii lui au venit la el și la o parte și i-au zis, spune-ne, când se vor întâmpla aceste lucruri și care va fi semnul venirii tale și al sfârșitului veacului acestuia? Domnul Iisus Hristos vorbește în continuare despre unele evenimente, dar în versetul 36 le dă răspunsul. Și în versetul 36 spune așa, despre ziua aceea și despre ceasul acela nu știe nimeni, nici îngerii din ceruri, nici Fiul, ci numai Tatăl. Cum s-a întâmplat în zilele lui Noe, aidoma se va întâmpla și la venirea Fiului omului. În adevăr, cum era în zilele dinainte de potop, când mâncau, beiau, se însurau, se măritau, până în ziua când a intrat Noe în corabie și n-au știut nimic până când a venit potopul și i-a luat pe toți, tot așa va fi și la venirea Fiului omului. Atunci, din doi bărbați care vor fi la câmp, unul va fi luat și altul va fi lăsat. Din două femei care vor măcina la moară, una va fi luată și alta va fi lăsată. Vegheați, dar, pentru că nu știți în ce zi va veni Domnul vostru. Să știți că dacă ar ști stăpânul casei, la ce strajă din noapte va veni hoțul, ar veghea și n-ar lăsa să-i spargă casa. De aceea și voi fiți gata, căci Fiul omului va veni în ceasul în care nu vă gândiți. Care este deci robul credincios și înțelept, pe care l-a pus stăpânul său peste ceata slugilor sale, ca să le dea hrană la vremea hotărâtă. Ferice de robul acela, pe care stăpânul său la venirea lui îl va găsi făcând așa. Adevărat vă spun că îl va pune peste toate averele sale. Dar dacă este un rob rău, care zice în inima lui, stăpânul meu zăbovește să vină, dacă va începe să bată pe tovarășii lui de slujbă și să mănânce și să bea cu bețivii, stăpânul robului aceluia va veni în ziua în care el nu se așteaptă și în ceasul pe care nu-l știe. Îl va tăia în două și soarta lui va fi soarta fățarnicilor. Acolo va fi plânsul și scrâșnirea dinților. Amin. Vă rog să reocupați locurile. Ucenicii îl întreabă pe Domnul Iisus Hristos, Doamne, când se vor întâmpla toate aceste lucruri? Când va fi să revii Tu și să ne iei cu Tine acolo sus în ceruri? Și Domnul Iisus Hristos le răspunde simplu, nu știu. Nici Tatăl, nici îngerii nu știu, nici eu nu știu, nici Fiul nu știe, ci doar Tatăl cunoaște lucrul acesta. Nu au știut ucenicii care era momentul în care Domnul Iisus Hristos se va întoarce. Nu știm nici noi care este momentul în care se va întoarce, dar știm cu certitudine că se va întoarce. Slăvit să fie numele Lui. De ce spun lucrul acesta? Pentru că vreau să vedem câteva lucruri pentru care, din punct de vedere rațional, Apostolul Pavel spune la un moment dat, mă rog cu mintea, mă rog și cu Duhul. Adică îl iubesc pe Dumnezeu cu inima, merg prin credință cu Dumnezeu de atâtea ori în viața mea, dar am nevoie și pentru minte de multe ori de argumente raționale. În dimineața asta vreau să vedem câteva lucruri, câteva evenimente care fac apel la rațiunea noastră, să înțelegem că dacă Dumnezeu a spus că vine, va veni. Certitudine vine de la cuvântul certitudo în origine latină
Și în definiția acestui cuvânt găsim următoarea descriere. Încredere deplină în ceva sau în cineva. În cazul nostru, dacă vorbim de certitudine, înseamnă că ne încredem deplin în ceva, în evenimentul revenirii Domnului Iisus Hristos sau în cineva, în Domnul Iisus Hristos, ca și persoană. Cine spune lucrul acesta că El va reveni? Pentru că nu e simplu totuși de crezut povestea aceasta că într-o zi pe norii cerului se va vedea. Cine spune lucrul acesta? Însuși Domnul Iisus Hristos în Ioan, capitolul 14, versetele de la 1 la 4, spune așa: să nu vi se tulbure inima, aveți credință în Dumnezeu și aveți credință în mine. În casa Tatălui meu sunt multe locașuri. Dacă n-ar fi așa, v-aș fi spus. Eu mă duc să vă pregătesc un loc. Și după ce mă voi duce și vă voi pregăti un loc, mă voi întoarce și vă voi lua cu mine. În primul rând trebuie să înțelegem că Domnul Iisus Hristos spune lucrul acesta. Dar de ce l-am crede? Dacă sunt astăzi prieteni printre noi sau oameni care nu sunt convinși de lucrul acesta, cei mai mulți cred că Dumnezeu există, dar nu intră în detalii de genul acesta, că revine, că va reveni, vom vedea. Și dacă ești sceptic, nu-i rău. Cine consideră, adică cei mai mulți oameni din ziua de astăzi, cu privire la revenirea Domnului Iisus Hristos, au doar anumite considerații. Posibil să vină, posibil să nu vină. Astăzi se întâmplă un lucru interesant, cel puțin interesant din punctul meu de vedere. Cei mai mulți tineri trec de la convingeri la opinii. Nu am tăria să am o convingere cu privire la un lucru. Doar îmi dau cu părerea. Nu știu sigur dacă va veni, consider că e posibil să vină, consider că s-ar putea să nu vină, dar n-am o convingere, am doar o opinie. Știți de ce? Pentru că opinia nu atrage responsabilitate după ea. Cine consideră, oameni din lumea seculară, cum e Nietzsche, de exemplu, care a spus legendara aceea replică: Dumnezeu a murit. Consider eu că Dumnezeu a murit. Și au trecut câțiva ani și vine Dumnezeu la mormântul lui Nietzsche și spune: Nietzsche a murit. Pentru că Dumnezeu spune și zice: cerul și pământul vor trece, dar cuvintele mele nu vor trece. Oamenii consideră tot felul de lucruri. Și cine crede? Și cine crede? Și lucrul acesta îl vom vedea. Există o statistică interesantă cu privire la revenirea Domnului Iisus Hristos. Și cei mai mulți oameni cred că sfârșitul lumii este aproape, adică 48% din cei care au fost chestionați. Există oameni care cred că sfârșitul lumii a început deja prin toate evenimentele la care asistăm și există 30% care nu cred în sfârșitul lumii, nu cred în sfârșitul lumii. Dar, apropo, statistica aceasta este din America. În România, la noi, valorile sunt complet diferite. În România, peste 60%, 70% din oameni cred în Dumnezeu, dar nu sunt convinși cu privire la faptul că Dumnezeu va reveni. Asta nu știu, vom vedea. În Dumnezeu cred, zice românul. Dacă va veni, păreri și păreri. Da? Și când vorbim despre faptul că Domnul Iisus Hristos va reveni pe pământ, noi, ca și biserică creștină, afirmăm că este o certitudine, este un fapt real, un concept puternic și că 100% se va întâmpla. Și de ce teza din dimineața aceasta, de la care vreau să pornesc, este următoarea. Dacă un prieten, un om care ți este aproape, ți-a spus o grămadă de lucruri în viață de care s-a ținut punct cu punct, nu i-a scăpat niciodată să zică ceva și l-ai văzut că nu a fost acolo. El a fost întotdeauna punctual și ce ți-a promis a împlinit. În momentul în care vine la tine și zice: uite-te, tu mă cunoști, toată viața am fost cu tine, îți promit că săptămâna viitoare fac cu tare lucru. Îl crezi sau nu-l crezi? Îl crezi pentru că te uiți în trecutul lui. Și a fost un om de cuvânt. Ei bine, asta vreau să facem astăzi, să ne uităm în trecutul Domnului Iisus Hristos. Pentru că avem 3 afirmații făcute de Domnul Iisus Hristos, care spun așa: eu mă duc să vă pregătesc un loc. Și după ce mă voi duce și vă voi pregăti un loc, mă voi întoarce și vă voi lua cu mine. Că acolo unde sunt eu să fiți și voi cu mine.
Și acum au dreptate scepticii care vin și spun, domnule, încă nu s-a întâmplat. Nu-mi cere să cred lucrul acesta, pentru că încă nu s-a întâmplat. N-am certitudine acestui eveniment că va fi sau că nu va fi. Spune Domnul Iisus Hristos iar, căci cum iese fulgerul de la răsărit și se vede până la apus, așa va fi venirea Fiului Omului. Iarăși este un lucru care ține de viitor. Nu s-a întâmplat, n-avem cum să avem certitudine, spun oamenii. Cerul și pământul vor trece, dar cuvintele mele nu vor trece. Astea sunt afirmații hristice care țin de viitor. Nu le putem demonstra în momentul acesta. În schimb, dacă dăm foaia și ne uităm în trecutul Domnului Iisus Hristos și în alte afirmații pe care Hristos și Scriptura le fac și vedem împlinirea lor, atunci se schimbă datele problemei. Adevărat vă spun, spunea Domnul Iisus Hristos, că nu va rămâne aici piatră peste piatră, care să nu fie dărmată. Și vorba despre un verdict dat de Iisus Hristos pentru cea mai controversată cetate din lume, Ierusalimul. Centrul pământului denumită de alții. În anii 70 după Hristos, Ierusalim a fost încercuit de legiunile romane și scenele sunt teribile. Popoarele lumii astăzi se uită către Ierusalim, dar să știți că s-au uitat și în urmă cu 2000 de ani. Și Iosif Flavius, istoricul acesta renumit, descria cam în felul următor asediul Ierusalimului și împlinirea profeției pe care Hristos o făcuse cu 70 de ani în urmă. Și spunea așa: scenele sunt teribile, strigăte de groază, vaete, pretutindeni se pot vedea flăcări, sânge, ruine și cadavre. Torțe aprinse sunt aruncate în interiorul templului, iar sediul este cuprins de flăcări, spune Iosif Flavius. Aurul se topește, aurul din templul sfânt, se topește de flacăra torțelor și curge printre pietrele clădirii. Și astfel că soldații lacomi încep să scoată piatră după piatră ca să ia aurul care s-a pătruns printre cărămizi. Și astfel că împlinirea Domnului Iisus Hristos se întâmplă cuvânt cu cuvânt prin faptul că spune Domnul Iisus Hristos, piatră peste piatră nu va rămâne care să nu fie dărmată. Așa a rânduit în detaliu Dumnezeu asediul cetății, încât metalul acela prețios s-a scurs printre cărămizi, spun istoricii, și oamenii, ca să-l recupereze, au trebuit să dea toate pietrele la o parte. Și s-a întâmplat cu detaliu ceea ce Hristos a profețit. Pot să pun în dreptul acestei afirmații certitudine, pentru că istoria o confirmă. Și Domnul Iisus Hristos când spune va trece cerul și pământul, dar cuvintele mele rămân. Scriptura afirmă și istoria confirmă. Mă duc mai departe la a cincea afirmație pe care Domnul Iisus Hristos o face, pentru că primele trei am spus că țin de viitor. Dar la cincea afirmație Dumnezeu spune așa, în Levitic, în 26:38, Domnul te va împrăștia printre toate neamurile, de la marginea pământului la cealaltă. Și asta se întâmplă cu aproximativ 5.000 de ani în urmă. Și spune, acolo vei sluji altor Dumnezei. Iată, îi voi smulge din țara lor, zice Dumnezeu. În Deuteronom 28:64, și veți pieri printre neamuri. Și la momentul respectiv, dacă ar fi venit un Moise sau cineva să le spună, credeți ceea ce Dumnezeu spune, oamenii ar fi fost îndreptățiți să zică, domnule, încă nu s-a întâmplat. Ține de viitor, opinia mea e că s-ar putea sau nu s-ar putea. Însă astăzi, vă rog să vă uitați la împlinirea afirmației cristice cu detaliu. În țările și în lagărele masive de exterminare și cifrele morții, 6 milioane de victime în Holocaust, care reprezintă 60% dintre evrei din Europa, au fost exterminați peste 90% din evrei, pentru că, zice Dumnezeu, îi vor smulge din țara lor și vor muri în țări străine. Au fost exterminați 90% din evrei care locuiau în Polonia, care fuseseră în număr de 3,3 milioane. Aceeași proporție se înregistrează și în țările baltice, Letonia, Lituania, dar mai mare parte din evrei din Estonia au fost evacuați în timp.
Cehoslovacia, Grecia, Olanda, Iugoslavia au fost uciși peste 70% din evreii care trăiau în țările acestea cu mai puțin de un secol în urmă. Peste 50% au fost uciși în Belgia, Ungaria și România. Pogromurile noastre din România, prin care consider că am intrat sub blestemul divin, ucigând și atingându-ne de poporul lui Dumnezeu. Belarus, Ucraina, Bulgaria, Danemarca, Franța, Italia, Norvegia, dintre cei 750.000 de evrei care trăiau în Germania și Austria. Lagărele Auschwitz-Birkenau, 1,4 milioane de evrei uciși. Belzec, 600.000 de evrei, 320.000 de evrei, 360.000 de evrei în toate aceste lagăre. Domnul te va împrăștia printre toate neamurile. De la marginea pământului până la cealaltă. Acolo vei sluji altor Dumnezei și voi smulge din țara lor și veți pieri printre neamuri. Nu veți pieri câte 10-20, veți pieri ca un fenomen planetar. 6 milioane de evrei. Pentru că eu, zice Domnul, cuvintele mele rămân în veci, cerul și pământul trec. În Germania, în 1941, aproape 1.400.000 de evrei au fost uciși la vestitul Auschwitz. Aveau o capacitate, ca să vedeți cu ce detalii se împlinește ceea ce Dumnezeu profețește. Aveau o capacitate de 100.000 de oameni și 550 intra în fiecare baracă. Cam așa arăta lagărul din Auschwitz construit de nemți, special pentru a-i ucide pe evrei. În Polonia, la Treblinka, care a fost al doilea lagăr ca și dimensiune, au fost 900.000 de evrei care au fost uciși aici. La 100 de kilometri de nord-estul Varșoviei, acest lagăr a fost un lagăr secret și scopul acestui lagăr, făcut într-o pădure, dintr-un loc secret, era ca în 2 ore toți cei care ajung aici să fie exterminați. După ce Germania a fost înfrântă în războiul mondial, acest lagăr a fost dărmat și făcut scrum ca să nu mai existe. Așa arată locul unde el a existat astăzi, dacă vă uitați pe Google Maps și spun oamenii specialiști în domeniu. Pot să pun certitudine, vă întreb în dimineața aceasta, peste această profeție pe care Dumnezeu o face? Toate neamurile, de la marginea pământului, de la Olanda până la Rusia, de la Cehoslovacia până la Bulgaria, România, Franța și țările din Orientul Mijlociu, peste tot vei fi împrăștiat. Afirmație profetică scripturală peste care putem așeza cu certitudine, cu convingere cuvântul acesta certitudine. A 6-a afirmație pe care Biblia o face. Domnul îți va face inima fricoșată și ochii lincezi și sufletul îndurerat, vei tremura zi și noapte și nu vei fi sigur de viața ta. Uitați-vă la câteva detalii în tot studiul acesta pe care l-am făcut. Dumnezeu spune, nu vei fi sigur de viața ta, vei avea acest tremur de nesiguranță. Nemții au proiectat special niște camioane pe care evreii le-au denumit camionul iadului. În momentul în care nu mai găseau metode să-i ucidă în masă, erau foarte mulți. Au proiectat niște camioane care aveau o instalație de pulverizare cu monoxid de carbon, îi scoteau din lagăre, îi băgau în camioane și acolo îi ucideau. Și duceau și descărcau direct la groapă. Și evreii, în momentul în care stăteau în lagăre și auzeau de după zid, spuneau așa, se pune iadul în mișcare. Auzeau că a pornit motorul camionului. Și trăiau oamenii lui Dumnezeu cu frica aceasta, îți va face inima înfricoșată și vei tremura zi și noapte. Nu vei fi sigur de viața ta. Dacă a pornit camionul și mă va duce și pe mine. Spune Dumnezeu, ochii îți vor fi lincezi și sufletul îndurerat. Vă rog frumos să-mi spuneți ce vedeți în poza aceasta din arhivele Holocaustului. Oamenii aceștia cu ochii absolut înfricoșați, îndurerați, lincezi. De atâta nesiguranță, de atâta durere peste poporul lui Dumnezeu. Ochii îți vor fi lincezi și vei fi îndurerat.
La intrarea în camerele de gazare li se spunea că trebuie să facă duș. Așa justificau ei faptul că îi dezbrăcau cu totul. Intrați acolo, vă dezbrăcăm ca să vă facem duș. Adevărul era, de fapt, că după ce ajungeau acolo dezbrăcați, aveau să introducă prin coloana aceea de sus acid prusic, denumit Zyklon B, sub formă de cristale și erau introduse pe sus și liniștea operațiunilor dorită de naziști era tulburată. Aici este o mărturie a unuia dintre supraviețuitori. Și spunea în felul următor într-una din memoriile lui: aici puteai auzi cum îl strigau pe Dumnezeu disperați, evreii, copiii Domnului. Parcă acele voci veneau din morminte. Îmi răsună și acum în minte, spunea omul acesta la aproape 90 de ani. Morris Veneția, evreu supraviețuitor. O altă mărturie din vremea aceea: m-am dus în podul clădirii, este o mărturie a unui soldat german care se ocupa cu exterminarea evreilor. M-am dus în podul clădirii și m-am așezat pe o ladă, am ridicat o țiglă și am văzut ce se întâmplă chiar sub ochii mei. Apoi un sesist s-a cățărat pe acoperișul plat al clădirii și a pus o mască de gaze. A ridicat o ușiță și a aruncat înăuntru un praf. După ce a făcut asta am auzit țipăte cumplite din interior, deși pereții erau foarte groși. Totul se întâmpla la ora prânzului în lumina zilei. Pentru a acoperi țipetele, 2 motociclete stăteau lângă crematoriu, cu motoarele turate la maxim. Așa nu se mai auzeau țipetele dinaintea morții. Țipetele au durat cam 15-20 de minute, au devenit tot mai slabe, apoi s-a așternut liniștea. Crematoriile în care erau introduși după ce erau intoxicați cu Zyklon B, ca să poată să fie incinerați și să poată să scape de cadavrele lor. Și pot să pun cu toată tăria certitudine pe afirmația biblică care spune: Domnul îți va face inima înfricoșată, ochii lincezi și sufletul îndurerat. Vei tremura zi și noapte și nu vei fi sigur de viața ta. Vei avea spaime, vei visa noaptea crematorii, camioanele iadului, pentru că eu, Domnul, am spus că dacă nu mă vei asculta, te voi pedepsi. O altă afirmație biblică: pentru că au păcătuit împotriva mea, de aceea le voi vărsa sângele ca praful. Și fiți atenți cu ce detalii vorbește Scriptura. De aceea le voi vărsa sângele ca praful și carnea ca gunoiul. În Țefania 1:17. Vă rog frumos să vă uitați în următoarea poză și să-mi spuneți ce face un excavator când aleargă cu lama așa printr-un teren. Adună gunoaiele, așa-i? Și carnea ca gunoiul, spune cuvântul lui Dumnezeu, îți va ajunge dacă nu vei asculta de mine. Afirmație profetică, scripturală, pe care punem certitudine și care ne ajută să ne îmbărbătăm, să ne îngrozim, că nu-i doar Dumnezeul acela îndurător, merge și așa. Nu vor fi nici jeliți, nici adunați, nici îngropați, spune Biblia cu detalii, nici măcar adunați, nici îngropați, ci vor fi un gunoi de pământ, în Ieremia 25:33. Și vă rog să vă uitați aici, că nici măcar nu-i mai îngropau. Un gunoi de pământ ajungeau. Scriptura afirmă, istoria confirmă, dragii mei. Și mergem la următoarea afirmație biblică. Și vă voi strânge din toate neamurile, din toate locurile în care v-am izgonit, zice Domnul, pentru că vă iubesc. Vă pedepsesc pentru că vreau să vă întoarceți la mine. Vă voi aduce înapoi în locul de unde v-am dus în robie. În Ieremia 29:14. De la smochin învățați pilda lui, când îi frăgezește și îi înfrunzește mlădița. Știți că vara este aproape. Tot așa și voi, când veți vedea toate aceste lucruri, să știți că Fiul omului este aproape, este chiar la ușă, la uși. Despre ce eveniment vorbește Scriptura în aceste texte,
e vorba despre reîntoarcerea Israelului și reînființarea Israelului ca și stat. Eveniment unic în istorie. Te voi strânge din toate locurile în care te-am izgonit și te voi aduce înapoi, unde? În locul de unde te-am dus, în Țara Sfântă. Și în anul 1948, David Gurion are să facă declarația de independență a statului evreu cu acordul Organizațiilor Națiunilor Unite. A fost un eveniment fantastic. Au venit oameni la el și au spus: măi David, tu ești nebun, mă. Va trebui să ai autorizație, va trebui să ai acceptul Rusiei, va trebui să ai acceptul Orientului Mijlociu, atâtea ambasade, ambasadori. Cum îți vei pune tu ambasadori în toată lumea, peste toate țările? Și David Gurion susținea la o conferință în Statele Unite de studenți: Dumnezeu a spus, Dumnezeu a promis, Dumnezeu a profețit, El va face să se întâmple. O lume întreagă s-a uitat și s-a mirat. Și astăzi o lume întreagă are ambasadori izraelieni în toate țările. Pentru că Dumnezeu a spus că te voi aduce înapoi și să treacă pământul acesta și cerul acesta. Eu sunt Dumnezeu. Și să se mire și rușii și Orientul Mijlociu și americanii și egiptenii, pentru că tu, un punct pe harta aceasta, te aduc înapoi. Pentru că eu sunt Dumnezeu. Putem să punem, sau este cineva care nu poate să pună cuvântul certitudine peste această afirmație scripturală? Este cineva care poate să spună: nu, Israel nu există? Și vă voi strânge din toate neamurile și din toate locurile, după ce ați murit cu milioane, și vă voi aduce în locul din care v-am izgonit, zice Domnul, și voi aduce înapoi în locul de unde v-am adus în robie. Pentru cei care încă se mai îndoiesc că primele trei afirmații ar putea fi neadevărate, încă nu au convingeri și sunt la nivelul de opinii. Va fi, nu va fi. Ar face bine să intre în profunzime în Scriptură și să vadă că ceasul acestei planete, ceasul istoric, este Israel. Vreau să mergem mai departe. Pe alocurea vor fi cutremure. Asta este o altă afirmație cristică din textul pe care l-am citit astăzi. Din Matei, din capitolul 24, versetul 7. Pe alocurea vor fi cutremure pe pământ. Și trebuie să înțelegem că atunci când Domnul Iisus Hristos vorbește despre evenimentul acesta, că un neam se va scula împotriva altui neam, o împărăție împotriva altei împărății și pe alocurea vor fi cutremure pe pământ, foamete și ciumi, El vorbește despre zilele din urmă. Despre zilele în care venirea Fiului Omului este aproape. Și mi s-a părut foarte interesant evoluția cutremurelor, pentru că Domnul Iisus Hristos menționează cutremurele în lume. Mi s-a părut foarte interesant evoluția cutremurelor în istoria noastră de la Hristos încoace. Și fiți atenți aici cam cum sună cutremurile acestea despre care vorbește Domnul Iisus Hristos, că pe alocurea veți auzi de ele. În 1138, Siria traversează un cutremur greu în care mor 230.000 de oameni în orașul Alep, care este distrus. În 1138. În 1556, China experimentează la fel un cutremur greu, 830.000 de oameni mor. Deci avem 1130 și avem 1550. În 1775, în Portugalia mor 50.000 de oameni. Am aici o listă cu cutremurele care sunt mai mari de 3.000 de oameni, cutremurele semnificative. Da? Bun. Și am ajuns în anul 1900. Din 1900 și până în 2008, istoricii și cei care studiază lucrurile acestea consemnează numai puțin de 13 cutremure. Cu alte cuvinte, vorbim de 1900 de ani în care au loc 3 cutremure și din anul 1900 până în 2017 vorbim de 13 cutremuri.
În 1906 în SUA, 3.000 de morți. În 1908 în Italia, 72 de morți. În 1920 în China, 234.000 de morți. 1923 Japonia, 100.000 de morți. 1934 India, 30.000 de morți. Nu veți reține toate datele astea și ideea nu este să le reținem. Ideea este că atunci când Domnul Iisus Hristos așează cu tremurile în zilele din urmă, ei bine, ele au avut loc în ultima 100 de ani, de 13 ori și în 1900 de ani am avut 3 cutremure. Și continuă Domnul Iisus Hristos și spune așa: de la smochin învățați pilda lui. Când îi frăgezește și înfrunzește mlădița, știți că vara este aproape. Tot așa și voi, când veți vedea toate aceste lucruri, să știți că Fiul omului este aproape și este chiar la uși. Și aici vreau să vă spun că există consens între toți teologii Bibliei care spun că în versetul 32 smochinul simbolizează Israelul. Și există consens teologic între teologii care spun că atunci când smochinul va frăgezi, înseamnă că Israelul va fi readus în Țara Sfântă. Ei bine, cred că trăim vremuri istorice, cred că nu cunoaștem ziua în care Domnul Iisus Hristos va reveni pe pământ să ne ia, dar cred că smochinul a frăgezit și Domnul Iisus Hristos le spune: învățați pilda lui. De ce m-am oprit eu asupra acestor evenimente să încerc să înțeleg despre ce-i vorba și care-i cronologia întâmplărilor? Pentru că Domnul Iisus Hristos spune: nu știți ziua, dar știți când va frăgezi. Știți când Israel se va întoarce acasă. Și învățați pilda lui. Și știți că vara este aproape. Și știți că vara este aproape. Merg mai departe și ne apropiem și de încet de ultima parte a mesajului. Pe alocurea vor fi cu tremure mari pe pământ și dacă ai fi întrebat un om contemporan cu Domnul Iisus Hristos, ar fi spus la fel: nu pot să am o convingere cu privire la lucrul acesta, nu știu dacă se va întâmpla sau dacă nu se va întâmpla. Noi astăzi, în secolul 21, așezăm fără probleme ștampila certitudinii peste această profeție. Prigonirile religioase este o altă afirmație hristică, o profeție pe care Dumnezeu o face Domnul Iisus Hristos o face în Matei, în 24, versetul 9. Atunci vă vor da să fiți chinuiți și vă vor omorî și veți fi urâți de toate neamurile. Pentru ce? Pentru numele meu. Și nu știu dacă există cineva mai apropiat ca și noi de aceste evenimente. În casa părinților mei a fost fratele Traian Dors. 14 ani de zile închisoare. Pentru numele meu. Richard Wurmbrand, 17 ani, vă rog să mă iertați. 17 ani, fratele Traian Dors. Richard Wurmbrand, 14 ani de închisoare. Pentru numele meu, pentru că Hristos a spus: veți fi prigoniți. Veți fi prigoniți. Toate regimurile care au venit la conducere, din când în când, ori prigonit religia creștină masiv. Hristos știe mai bine ce se întâmplă în lumea a treia în momentul acesta. Nu putem să spunem și nu putem să nu punem certitudine peste această profeție, pentru că părinții ai noștri și bunici de ai noștri au luat amenzi, li s-au luat vacile, li s-au luat hrana, au fost duși la anchete, au fost prigoniți. Pentru că Hristos ce spune rămâne și se împlinește. Coloseul din Roma este iarăși o dovadă clară a faptului că creștinii au fost prigoniți ca să se poată împlini ceea ce Hristos a spus. Spune tot Iosif Flavius, care este cel mai creditat istoric din vremea aceea, necreștin, istoric necreștin, fiți atenți. Și spune în felul următor: în jurul Romei, pe 20 de hectare nu mai existau păduri. Au fost tăiate toate ca să le poată face cruce la creștini și să le dea foc.
veți fi prigoniți pentru numele meu, spune Hristos. Spune Hristos. Și zidurile acestea stau mărturie. Tăcerea lor vorbește uneori mai mult decât vocile noastre de creștini de astăzi. Doamne, Doamne, ajută-ne! Atunci vă vor da să fiți chinuiți și veți fi omorâți și veți fi urâți de toate neamurile. Punem certitudine pe această verset și revin la teza cu care am plecat. Dacă un prieten îți spune și toată viața lui, ceea ce îți spune se ține de cuvânt și toate afirmațiile din trecutul lui și le împlinește, când momentul în care vine și spune, vezi că săptămâna viitoare fac și asta, merită crezare. Merită crezare, dragii mei. În momentul în care Hristos face aceste 3 afirmații, da, ele încă nu s-au întâmplat, dar avem multe altele. Eu v-am pus astăzi aici doar 10-11 afirmații profetice împlinite în detaliu. În detaliu. Ce-i de făcut dacă credem că Dumnezeu va reveni și dacă credem că va veni să ne ia la cer? Ce-i de făcut pentru noi din textul pe care l-am citit? În primul rând, aș vrea să ne uităm în textul citit, în versetul 4, cuvântul lui Dumnezeu spune din capitolul 24, băgați de seamă să nu vă înșele cineva, să nu vă lăsați înșelați, pentru că vor apărea tot felul de învățători și de învățături cu privire la o grămadă de curente și voi aveți obligația și datoria să nu vă lăsați înșelați, pentru că eu voi veni. Nu vă lăsați înșelați. În versetul 13, al doilea lucru pe care trebuie să-l facem din textul acesta, în versetul 13, Dumnezeu spune, Domnul Iisus Hristos spune, dar cine va răbda până la sfârșit, va fi mântuit. Ce-i de făcut? Îi să răbdăm până la sfârșit. Aud de multe ori și tineri și alții, frate, e greu, nu pot, e greu, e prea greu, nu, am încercat, m-am luptat de atâtea ori, nu-i pentru mine. De multe ori Satan încearcă să ne descurajeze. Ba, îi pentru tine. Îi pentru tine pentru că vine Hristos. Îi pentru mine, îi pentru Biserica Geneza. Ne-a promis și se va împlini. În versetul 13 spune tot Domnul Iisus Hristos și din pricina înmulțirii fără de legilor, dragostea celor mai mulți se va răci. Ce-i de făcut? Să ținem dragostea aprinsă. Și aici e o altă temă, un alt studiu. Cum să ținem dragostea aprinsă în vremurile din urmă? Cum să ținem dragostea aprinsă? Între noi, ca și frați și surori. Cum să ne ajutăm când suntem răniți? Cum reușim să nu intrăm în hibernare? Că nu-i dragoste în hibernare. Dragostea arde unde au ieșit oamenii. La părtășie, la rugăciune. Doamne, ajută-ne! Ce-i de făcut? Tot din textul acesta, în versetul 33, spune Domnul Iisus Hristos și probabil că am trecut ușor peste lucrul acesta. Tot așa și voi când veți vedea toate aceste lucruri, să știți. Pentru că atâția trăiesc în ignoranță. Nu știu, Doamne, va fi, nu va fi, nici nu mă interesează, agnostici. Voi trebuie să știți. Nu știți ceasul când va veni, dar știți evenimentele care pregătesc venirea. Voi trebuie să știți. Voi nu trebuie să trăiți în necunoștință, spune Domnul Iisus Hristos. Să nu fiți în necunoaștere, vine Domnul, lumea se clatină, se întâmplă atâtea lucruri și eu stai până la 9, dorm dimineața, o grămadă de, nepăsare. Doamne, ferește-ne de lucrul ăsta. Voi trebuie să știți, spune Domnul Iisus Hristos. Și mai mult decât să știți, în versetul 32, spune de la smochin să învățați. De la smochin să învățați. Și de ce am pus punctul acesta aici? Pentru că vorbeam cu un om care nu-i redus, are capacități multe în lumea seculară. Dar când vine vorba de creștinism, îmi zice el zilele trecute în felul următor. N-ar trebui să știm așa de multe, că și cu atâta știință mai multe rătăcești.
Nu e adevărat, dragii mei, e fals. Trebuie să stăm în Scriptură, să ne frământăm mintea, să-L rugăm pe Dumnezeu să ne lumineze, să înțelegem, să ne curățim, să ne sfințim. Pentru lumea în care trăiești, în companiile astea și în atâtea, înveți 8 ore pe zi și îți bați mintea cum să faci să fie mai bine și când vine pentru Dumnezeu, nu așa mult, că să nu ne obosim, cum spune fratele Aurel. Cred că Dumnezeu ne va ajuta dacă Doamne, nu vrem să obosim, să stăm în Scriptură. Pentru că acolo socotiți că aveți viață veșnică, spunea Domnul Iisus Hristos în altă parte. Ei, cum să ai viață veșnică dacă în Scriptură n-am treabă cu ea? Acolo pe raf, să știu, sunt creștini, dar nu citesc. Nu-s puțini din aceștia. Nu-s puțini, dragii mei. Să învățați. Că prea învățăm pentru lumea asta și pentru Dumnezeu, dintr-o dată ne reducem. Nu putem, intrăm într-o neputință de asta inexplicabilă. În versetul 42, ce-i de făcut din text? Domnul Iisus Hristos vine în versetul 42, spune așa: Vegheați acum că ați înțeles că eu voi veni, sunt Dumnezeu cel veșnic. Nu fiți nepregătiți, pentru că nu știți în ce zi va veni Domnul. Veghem prin rugăciune, veghem prin cuvânt, prin studiere, prin părtășia împreună, vegheați. Și în versetul 44, fiți gata, spune Domnul Iisus Hristos. Că nu e mare tragedie să vină El și eu să nu fiu gata și tu să nu fii gata. Să ne facă Dumnezeu că atunci când va veni momentul, ca într-o clipită, spune Apostolul Pavel, va veni răpirea, la rugăciune să fim Biserica Geneza, să fim în genunchi. De pe rugăciune să ne ia, veghind. Și mai este un lucru important, consider în versetul 48 pe care Dumnezeu îl spune, Domnul Iisus Hristos îl spune în textul acesta. Dacă este un rob rău care zice în inima lui, stăpânul meu zăbovește să vină. Dacă va începe să bată pe tovarășii lui de slujbă, să mănânce și să bea cu bețivii, stăpânul robului aceluia va veni în ziua în care el nu se așteaptă și în ceasul pe care nu-l știe. Îl va tăia în două și soarta lui va fi soarta fățarnicilor. Acolo va fi plânsul și scrâșnirea dinților. Cred că este foarte important să nu zicem niciodată, păi cam zăbovește să vină, parcă nu se mai întâmplă. Oare se mai întâmplă? Să nu zicem niciodată, pentru că cel ce zice lucrul acesta în inima lui, spune cuvântul lui Dumnezeu, este un rob rău. Dumnezeu a spus că vine și înseamnă că vine. N-avem voie în inima noastră să zicem, Doamne, ai spus că vii, mă încred în Tine, mă odihnesc pe promisiunile Tale. Este ca și merg mai departe și pot să pun certitudine, pregătești un loc și abia așteptăm să ajungem acolo. Într-o clipită va fi, cum iese fulgerul și se vede până la apus, așa va fi și venirea Fiului Omului, cu certitudine. Cerul și pământul va trece, dar cuvintele mele nu vor trece. Există oameni care se joacă cu afirmații, cu cuvinte. Iisus Hristos nu face lucrul acesta. Istoria se supune puterii cuvântului pe care Hristos îl rostește. E ca și când, nu știu dacă v-ați uitat vreodată la un film, spunea cineva, la un film la care nu știi sfârșitul. Nu știi sfârșitul și tot te uiți și zici, oare ce va fi? Moare, nu moare, scapă și ești tensionat și treci într-o tensiune. Eu când am văzut filmul dinainte, știam, scapă, îți liniști, mă uit relaxat la film. E ok. Dragilor, noi știm sfârșitul. Hristos vine. Odihniți-vă pe poruncile lui Dumnezeu. Odihniți-vă pe promisiunile lui Dumnezeu. Lumea e tensionată, trăiește în incertitudini, speriată, cu spaime. Noi știm sfârșitul. Avem liniște, avem pace. Să nu vi se tulbure inima, spunea Hristos. Și ultimul text cu care închei, cuvântul din dimineața aceasta este din Tesaloniceni, dar se pare că mi-a căzut semnul, unde spune Domnul Iisus, unde spune Apostolul Pavel că voi nu sunteți ca ei. Voi cunoașteți,
Dumnezeu v-a adus la cunoștință și oamenii trăiesc în frici, dar voi acum trăiți îmbărbătați de promisiunile lui Dumnezeu. Mă voi apropia mă voi încheia, de fapt, cu gândul acesta că Domnul Iisus Hristos vine. Cu gândul acesta că nu există tragedie mai mare ca să ne găsească nepregătiți. Nu există nenorocire mai mare pentru un suflet care a alergat toată viața cu Dumnezeu și la un moment dat s-a lăsat. A cântat atâta degeaba, s-a rugat, s-a lăsat, nu a mai putut. Nu mai putut până la sfârșit. Nu există nenorocire mai mare. Există, spunea cineva, câteva feluri de oameni. Oamenii care încep bine și obosesc și sfârșesc prost. Nu mai pot. Se duc. Ei de început au început bine. Există oamenii care încep rău, le-au făcut pe toate. Dar Dumnezeu se atinge de inima lor, cred în venirea Domnului Iisus Hristos și sfârșesc bine. Există oameni care încep bine și sfârșesc bine. Au și început bine, au și sfârșit bine. Zic ca Dumnezeu să ne ajute să fim din ultimele două categorii. Haideți să continuăm să ne închinăm. Nu știu, vom cânta o cântare? Vom cânta o cântare și apoi vă invit să stăm la rugăciune și să ne rugăm ca Dumnezeu să ne îmbărbăteze ca și biserică, să fie venirea Lui o dorință, o așteptare necurmată pentru sufletele noastre. Amin.